îmi plac serpentinele astea. Da. Și muntele seamănă așa un pic cu par îngrătăzat cumva, în sensul de pietre multe. Că sunt mult, e mult grohotit și Dar în mine, da, bine ai venit în Elveția, zice. N-am ajuns încă în Elveția. n-am ajuns încă. Da, din Elveția trebuie mare grijă cu orbitul. Da, nu, eu cred că e un pic mai scump, dar nu cu mult. Da, ce vă prima la dreapta? Oh, marvelous. Uite, și acolo e o belvedere. Și aici. Domne, și aici Cu italieni adevărați aici, nu? Nu știu dacă sunt italieni sau tot francezi. Musulmani, Păi și ce? aveți că filmezi, se aude. Ne aude, da. Film. Filmul nu o să mai aibă sonorul inițial, probabil. De ce? O să aibă. Păi are dacă nu, doar dacă îl pun pe YouTube și știm. Ia uite, ce stă în carai aici? Într-o gâzganie înăuntru. Nu-i nimic. Urcă cu noi. Gratis. Da. Azi nu erau 26 de kilometri numai. Nu? Da, nu era. Altceva. Nu-i nimic. E un grohotiș aici, ce n-am văzut. Nebunul ăsta urcă. Acolo e drumul în drept. Da. Ia uite, aici e belvedere, clar. Vrei să te oprești? Nu. Ia cum se vede, dacă te schimbi. Nu se vede. Se vede, dar nu cine știe ce. Se vede, da. Azi nu se vadă și de sus. Da, de sus ar putea să vadă mai puțin. Crezi că e tot așa când Nu știu. larg? Zic, habar n-am, mai că n-am mai fost, e prima oară când merg. Mai, am mai venit dacă îți place. Dacă ți-am avut așa de mult. Uite, poate aici. Nu știu, asta e ce știu. Ia să vezi dacă găsești aici loc. Ba da. Uite aici. Ura. Sărăneam de jos. Da.
Încet. Te rog, mergi mai încet. Dați, Doamne! Dați... Dar pot să-l depășesc pe biciclist. Nu mai gândesc, deliberez. Aici o fi pasul. Nu cred. Păi uite că coboară. Da? Păi da. Dar mai urc acolo. Nu știu ce. Aici e Italia, Elveția. Nu se poate să... N-am văzut nicio... Niciodată, da. Păi da, Ne ducem dincolo. dincolo. De, uite aici. Uite un lăculeț. Da. Aici zice acolo. Te duci la cealaltă parcare mai Da, de da. sus. 2473. Și ăla mai urcă. Uite alt iad. E promenadă. Ce e? Stai așa, te mai apropie. Nu te mai apropie. Nu mă apropii. Mergem mai încolo undeva, să găsim un loc de parcare. Ne-ai filmat acolo cu domnii? Uite aici, măcar aici se oprește. Unde? Da, de acolo. Ne opresc undeva. Găsesc. Vedim un pic. Martini. Uite și aici. Nu, aici nu e. Ăsta e la care l-aveam în față? Nu.